Bine v-am găsit, dragilor! Astăzi am pentru voi o rețetă pentru care am avut foarte multe cereri și anume tort de mere. Există mai multe rețete pentru tortul de mere, dar acum am să vi-o dau pe cea pe care o pregătesc cel mai des și pe care am învățat-o de la mătușa mea Daniela când eram în clasa a 12-a, adică acum 18 ani. Desigur, mi-am pus și eu amprenta asupra ei și am adus câteva modificări de-a lungul anilor. Această variantă a tortului de mere este mai puțin cunoscută, dar este foarte bună. Este un tort aromat, răcoritor și deosebit. Imediat vă spun de ce ingrediente avem nevoie pentru el. Ingrediente. Pentru stratul de mere: 900 de grame de mere, preferabil soiul Ida Red, 90 de grame de zahăr, 4 pliculețe de zahăr vanilat, adică 32 de grame, sunt foarte importante pentru aromă, să nu le omiteți, și coaja de la o portocală mare, netratată, împărțită în 2 porții. Pentru blat: 3 ouă mărimea M, adică ouăle sparte trebuie să cântărească în jur de 150 de grame, 2 linguri de apă, 90 de grame de făină, tip 3 nule sau tip 480, 100 de grame de zahăr, dintre care o parte poate fi zahăr vanilat, 20 de grame de unt gras, moale, pentru uns forma, 450 de ml de suc de portocale simplu, neîndulcit, fără prea multă pulpă și la temperatura camerei, și frișcă bătută, îndulcită, pentru servit. Primul pas este să pregătim merele. Avem nevoie de un soi de mere care își păstrează forma atunci când sunt expuse la căldură și nu se fac terci. Ida Redul este un astfel de soi. Nu am dat niciodată greș cu el. Curățăm merele de coajă, apoi le tăiem în felii potrivite și îndepărtăm căsuța cu semințe. Dacă aveți o astfel de unealtă care face aceste operațiuni simultan, este minunat. Dacă nu, utilizați cuțitul, nu e nicio problemă. Ida Redul este un soi de mere acrișor, dar dacă cumva nimeriți unele mere care nu sunt, trebuie să le stropiți cu sucul de la o jumătate de lămâie mică. Cel mai nimerit vas pentru a pregăti tortul de mere este o oală de inox. Aceasta are diametrul de 16 cm. Avem avantajul că putem înnăbuși merele direct în vasul de copt, fără să mai murdărim altceva. Așadar, transferăm toate bucățile de mere în oală. Trebuie să avem în jur de 650-700 de grame rămase. Le amestecăm bine cu zahărul până încep să lase puțin suc. Apoi le punem pe un foc mic spre mediu și le amestecăm din când în când. Merele trebuie să se înnăbușească în propriul suc până ce devin moi și puțin translucide. Avem grijă să nu caramelizăm zahărul și să nu le ardem. Când merele sunt gata, punem zahărul vanilat și o porție din coaja de portocală. Amestecăm și dăm deoparte. Preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric puteți alege un program care dă căldură de jos sau de la elementul din spatele cuptorului și puteți porni și ventilația. Următorul pas este să preparăm partea de blat, care este un pandișpan. Apropo, dacă aveți nevoie de o rețetă de blat de tort, nu uitați că există deja pe canal o astfel de rețetă, explicată detaliat cu absolut toate secretele, atât pentru blatul cu vanilie, cât și pentru cel cu cacao. De asemenea, vă recomand să încercați și pandișpanul pufos cu fructe, care va fi cu siguranță apreciat de toată familia. Vă las link pentru amândouă la sfârșit. Bun, separăm cele 3 ouă. Punem albușurile într-un castron mai încăpător și gălbenușurile într-un castron ceva mai mic. Utilizând un mixer de mână, mixăm albușurile până când capătă foarte mult volum. Apoi adăugăm zahăr. Adăugăm cam 2/3 din toată cantitatea descrisă în rețetă. Nu trebuie să fim foarte preciși. Aproximăm din ochi. Ne oprim din mixat când bezeaua obținută este lucioasă, dar nu băț.
trebuie să formeze vârfuri moi care se lasă, așa cum vedeți aici la mine. Dăm deoparte. Ne ocupăm de gălbenușuri acum. Vrem să le spumăm, la fel ca pe albușuri, dar ca să obținem un volum comparabil trebuie neapărat să adăugăm 2 linguri de apă. Fără apă, gălbenușurile nu vor încorpora nici pe departe la fel de mult aer. După ce am adăugat și restul de zahăr rămas, mixăm. S-ar putea să dureze puțin mai mult ca la albușuri, dar veți obține cam așa ceva. Uitați câtă pufoșenie în plus am reușit să obținem pentru blatul nostru. La sfârșit, adăugăm și cea de-a doua porție de coajă de portocală și mai mixăm doar câteva secunde. Turnăm spuma de gălbenușuri peste cea de albușuri, dar nu amestecăm încă. Cu ajutorul unei strecurători, cernem și un strat de făină deasupra. Apoi amestecăm, prin învăluire sau de sus în jos, cu mișcări lente. Imediat ce făina a dispărut în spuma de ou, cernem alt strat deasupra. Nu așteptăm să-l încorporăm bine pe primul. Procedăm tot așa până terminăm făina. Încorporarea făinii, deși lentă, nu trebuie să dureze mai mult de 5 minute. Cu cât amestecăm mai mult, cu atât vom scoate mai mult aer din aluat și rezultatul va fi un blat dens și nepufos. Nivelăm merele la baza vasului de copt și gresăm bine pereții cu unt moale. Turnăm aluatul tocmai preparat. Dăm la cuptor. Timpul de coacere poate varia destul de mult de la cuptor la cuptor, cât și în funcție de vasul folosit ca formă. Poate dura de la 30 până la 50 de minute, așa că cel mai bine este să-l urmăriți și să-l testați cu scobitoarea. Inserați scobitoarea doar în partea de blat și ne dăm seama că este gata când iese curată. Lăsăm tortul să se răcorească vreo 20 de minute. Apoi îl împungem pe toată suprafața cu un bețișor de lemn. Avem grijă să facem multe înțepături. Turnăm sucul de portocale care a stat la temperatura camerei. Dăm la frigider până când tortul este complet rece, preferabil peste noapte. Apoi vom purcede să-l scoatem din formă. Ne asigurăm mai întâi că marginile sunt dezlipite. Nu folosim un cuțit, pentru că putem tăia din margini și apoi arată urât. Mai degrabă folosim o paletă. Dacă forma a fost bine unsă, nu vom avea probleme. Apoi, punem un platou deasupra și răsturnăm. În cazul în care constatați că tortul este lipit de fundul vasului, nu-i nimic. Îl puneți 30 de secunde pe aragaz pe foc ca să încălziți baza și se va desprinde foarte ușor. Cam așa arată minunăția. Merele se păstrează intacte dacă folosim un soi bun. Am văzut că torturile de mere de obicei se îmbracă cu frișcă, mie îmi place să-l păstrez exact așa cum este, nud, și să servesc frișcă alături. Și vă mărturisesc că merge foarte bine și fără frișcă. Așa arată și în interior. Este însiropat, răcoritor și foarte aromat. Chiar sper să-l încercați și voi, dragilor. Cam asta a fost pentru astăzi. Următoarea rețetă de dulce va fi reprezentată de langoși mari, foarte pufoși și cu diferite umpluturi, exact așa cum găsiți la gogoșerie. Pupici mulți, dragilor! Numai bine!